Următorul obiectiv turistic pe care ni l-am propus după ce am vizitat cascada Bigger a fost clisura Dunării. Dar pentru a ajunge acolo am ales să mergem pe un drum forestier de o frumusețe aparte. De la cascada Bigger am trecut prin localitățile Bozovici, Dalboșeț, Șopotul Nou, Stăncilova, Cărbunari. Pentru mine este a doua oară când parcurg acest traseu, iar singura diferență este că prima dată l-am făcut cu un autoturist de teren. De data asta l-am făcut cu o mașină obișnuită și pot spune că se poate parcurge cu condiția de a ține cont de niște factori. Șoferul să fie experimentat, garda mașinii să nu fie prea joasă, iar ziua aleasă să nu fie după un șir de zile ploioase. De la cascada Bigger până la Moldova Nouă, pe acest traseu sunt 69 de kilometri. Conform Google Maps, pot fi parcurși în 2 ore și 20 de minute, dar noi am făcut aproape 3 ore. Dar cine ține la mașină poate alege varianta obișnuită prin Oravița, care are 91 de kilometri și care pot fi parcurși într-o oră și 33 de minute. Noi, alegând celălalt traseu, am trecut prima dată prin Bozovici. Astăzi, potențialul turistic al așezării este bine pus în valoare.
Decorurile naturale spectaculoase, prezența zonelor împădurite, a râurilor și a pârâurilor ce conferă comunei un aspect pitoresc. Următoarea localitate din traseul nostru este comuna Dalboșeț, aflată la 11 km de Bozovici. Amplasată cu aproximație în partea centrală a depresiunii Almăjului, care desparte cristalinul munților Almăjului de culmile munților Semenic. Populația comunei Dalboșeț se ridică la 1650 de locuitori și are 7 sate în componență. Aceste sate sunt Dalboșeț, Bârz, Boina, Boinița, Prislop, Reșița Mică și Șopotul Vechi. Următoarea localitate din traseul nostru este comuna Șopotul Nou. Comuna Șopotul Nou este o comună la fel de pitorească precum numele pe care îl poartă. Întinsă pe văile Almăjului, în foșne de păduri și șopot de izvoare, pe cum domoale și văi adânci, zona cheamă la liniștire în natură, nopți adânci, respirație profundă. Însă, în afară de natura superbă, Șopotul Nou nu are, din păcate, prea multe argumente care să atragă turiști. Este doar punct de tranzit, loc de intrare sau loc de parcare pentru cheile Nerei.
Obiectiv turistic popular și spectaculos, cheile Nerei atrag foarte mulți turiști, cărora însă Șopotul Nou nu prea are ce le oferi. Dezvoltare turistică sustenabilă ar putea fi o șansă la bunăstare durabilă pentru această comună săracă depopulată. Ne-a surprins plăcut faptul că văile Șopotului sunt curate, comparativ cu altele. Localitatea Șopotul Nou există din anul 1828. De atunci și până azi, oamenii au tot venit și plecat. S-au mutat pe dealuri după o inundație devastatoare în anul 1910. Comuna Șopotul Nou are 10 sate în componență. Acestea sunt Șopotul Nou, Poienile Boinei, Triște, Urcu, Valea Roșie, Cârșia Roșie, Valea Răchitei, Răchita, Ravenska și Stăncilova. Acest sat din urmă, Stăncilova, face parte din traseul nostru. Legătura dintre Șopotul Nou și Stăncilova se face pe un drum forestier. Pe acest drum forestier, verdele naturii iese mult în evidență, iar ciripitul păsărilor și aerul curat fac ca drumul să fie parcurs mai ușor.
Păcat că autoritățile locale nu se gândesc să asfalteze acest drum care ar putea deveni unul turistic. Întregul sat Stăncilova este de un pitoresc aparte și este dominat de dealurile Stăncilova cu o altitudine maximă de 613 metri. Aici se află și singurul loc de cazare numit Cabana Alex Cheile Nerei. Cabana are o grădină frumoasă cu șezlonguri, grătare, cuptor tradițional de pâine, balansoare, leagăne. Cabana Alex este un loc foarte bun pentru a te bucura de aerul curat, dar și un loc foarte bun de a vizita obiectivele turistice din împrejurimi. Printre aceste obiective le amintim pe cele mai cunoscute: Cheile Nerei, Lacul Dracului, Cascada Șușara. De la Cabana Alex sau de la Șopotul Nou avem cea mai scurtă variantă de a ajunge la Lacul Dracului de aproximativ 2 ore. Prima atestare a satului Stăncilova a fost în anul 1829. La ultimul recensământ, populația satului avea 307 locuitori. Revenind la drumul nostru forestier, peisajul e foarte frumos, iar în mare parte e dat de pădurea de stejar.
iar prin micile deschideri ale pădurii se zăreau coline brăzdate de drumuri albe. Acestea legau ca într-un tablou casa de grădină, de livada frumos rânduită, de versanții cosiți cu clăițele abia ridicate. Deși locul e destul de izolat, nu părea uitat de lume. Case aranjate ca la șosea, iar în curte tronează cel puțin o mașinărie. Fie că e tractor, fie că e vreo Dacie sau altceva de gen, utilaje pentru agricultură. Toate combinate cu grajdiuri, drumuri de pământ și piatră, întretăiate de poteci de vite ce urcă și coboară. Ca și până acum, totul îmi inspiră muncă, multă muncă. N-am putut să nu ne întrebăm, cum se poate să mai fie așa? Și după mici pauze pentru a admira peisajul, ne-am îndreptat spre ultimul sat din traseul nostru, comuna Cărbunari. Cărbunari este o comună în județul Cara-Severin, Banat, România, formată din satele Cărbunar Reședința și Știnăpari.
Conform ultimului recensământ, populația comunei Cărbunar se ridică la 1008 locuitori. Teritoriul comunei Cărbunar se prezintă accidentat. Comuna este așezată pe un platou cu altitudine de 600-700 de metri, veche platformă de eroziune înconjurată de păduri. Pe platoul Cărbunar-Știnăpari se găsesc numeroase fenomene karstice, podișuri karstice unde se dezvoltă o gamă variată de forme karstice, doline, depresiuni karstice, peșteri, galerii subterane. Pe fundul celor mai mari doline se cultivă legume, porumb, cartofi, pom fructiferi. Denumirea localității provine de la substantivul cărbunar și reflectă ocupația principală a locuitorilor în trecut, prepararea cărbunelor pentru topitoriile de la Sasca Montana. Și acum, când traseul nostru se apropie de sfârșit, am o mare nedumerire. Ar fi bine ca acest drum să fie asfaltat așa cum făceam referire într-o anumită secvență din video? Sau ar fi bine să rămână așa pentru ca viața localnicilor să nu fie deranjată și acest traseu să rămână accesibil doar celor dispuși să facă un minim de efort? Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și vă mulțumesc că ați urmărit acest video. Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți. Mulțumesc de vizionare!